Urmează doamna Rovana Plumb. Mulțumesc. Vreau și eu să mulțumesc doamnei comisar și întregii Comisii Europene pentru sprijinul acordat aderării la spațiul Schengen pentru România și Bulgaria, desigur. Vreau să mulțumesc președinției cehe pentru sprijinul acordat și pentru voința de a menține proiectul european unit. Comportamentul însă de săptămâna trecută a cancelarului Austriei și a ministrului său de interne este un atac la proiectul european și o desconsiderare a drepturilor românilor. Nu putem accepta să devenim captivi unui joc de politică internă al unui stat membru. Nu vom suferi de sindromul Stockholm și nu vom ajunge să simpatizăm cu cei care ne țin captivi. Ne dorim ca pe agenda Consiliului European de săptămâna aceasta să se discute subiectul Schengen, pentru că românii merită respect, pentru că România merită să fie în spațiul Schengen. Mulțumesc!